Bună ziua! Tema de astăzi se referă la diete, la intervenția nutrițională în obezitate. Obezitatea este un subiect foarte des abordat în media și, în general, foarte important din punct de vedere al efectului asupra sănătății, astfel încât obezitatea în zilele noastre a ajuns o problemă de sănătate publică. Atât obezitatea cât și creșterea în greutate sunt factori majori de risc în apariția bolilor netransmisibile, astfel încât prezintă o implicație directă în diabetul zaharat de tip 2, în apariția hipertensiunii, accidentelor vasculare, infertilității, apneei de somn, a cancerelor și a tulburărilor hormonale, a osteoartritei. Aceste afecțiuni se degradează pe măsură ce crește gradul de obezitate. Obezitatea determină apariția dizabilităților fizice, dar și a tulburărilor psihologice. Dacă inițial a fost întâlnită în special în țările înalt dezvoltate, ea este tot mai des întâlnită de data aceasta în țările cu grad scăzut de dezvoltate sau în țările mediu dezvoltate, în special în zonele urbane. Pe plan mondial, obezitatea s-a dublat din 1980 încoace, astfel încât, potrivit Organizației Mondiale a Sănătății, în 2008, peste 1,4 bilioane de adulți cu vârsta peste 20 de ani erau supraponderali. Dintre aceștia, aproximativ 200 de milioane de bărbați și aproximativ 300 de milioane de femei erau obezi. Aproximativ 65% din întreaga populație trăiește în țări în care supraponderalitatea și obezitatea conduc sau determină decesul într-o pondere mai mare decât subnutriția. De asemenea, peste 40 de milioane de copii sub vârsta de 5 ani erau supraponderali în 2010, potrivit acelorași citări. În Statele Unite, aproximativ 66% din adulți sunt supraponderali, iar 32% sunt obezi. În Canada, 36% dintre adulți sunt supraponderali, iar 23% sunt obezi. În Europa, procentele variază între 15 și 25%, iar în România, procentul de populație obeză este de aproximativ 19%. Obezitatea poate fi prevenită prin schimbarea stilului de viață. Este foarte important să se prevină creșterea treptată a creșterea în greutate de-a lungul timpului, introducând modificări minime în ceea ce privește aportul caloric prin scăderea acestuia și prin creșterea activității fizice. Conform OMS-ului, un index al masei corporale egal cu 25 este considerat supraponderală, o persoană supraponderală, iar persoanele cu un index peste sau egal cu 30 sunt considerate obeze. Astfel încât obezitatea este considerată un dezechilibru între aportul energetic și aportul consumat de organism. Este în relație directă cu rezistența la insulină, cu nivelul crescut de trigliceride serice, cu creșterea nivelelor de LDL colesterol și scăderea nivelelor de HDL colesterol, odată cu creșterea circumferinței abdominale și a tensiunii arteriale. Practic, obezitatea este rezultanta combinației mai multor factori genetici, de mediu și psihologici.
aveți ilustrată aveți ilustrate persoanele care sunt normoponderale, supraponderale și obeze, cu obezitate de gradul 1, 2 și respectiv 3, cu implicații directe în afecțiunile cardiovasculare. Există factori care joacă un rol în obezitate, și anume factorii comportamentali, factorii de mediu și culturali, factorii genetici. Care sunt cauzele obezității, referitor la stilul de trai? În primul rând, porțile mari de mâncare cu care suntem obișnuiți sau sunt obișnuiți unele persoane, activitatea sedentară, în sensul că ori de câte ori este posibil, persoanele obișnuite în țările civilizate folosesc mașina ori de câte ori sau un mijloc de transport ori de câte ori este posibil, fără a se gândi a înlocui acest obicei cu mersul pe jos, de exemplu. Un alt factor care contribuie la apariția obezității este consumul de alimente în fața computerului sau în fața televizorului. Deci atunci când, pe lângă actul în sine de hrănire, se efectuează o a doua activitate. Prin urmare, aportul în exces al caloriilor se transformă, se materializează prin apariția țesutului adipos, care se depune la nivel abdominal. În funcție de distribuția țesutului adipos, există două tipuri de dispunere abdominală a țesutului adipos, și anume forma de măr, considerată a fi cu risc cardiovascular crescut, față de forma de tip pară a obezității abdominale. Testele uzuale care sunt efectuate în obezitate se referă la nivelul de glucoză, toleranța la glucoză, nivelul lipidelor, al acidului uric, nivelul hormonilor tiroidieni. În ceea ce privește tratamentul, există câteva etape, principala etapă fiind modificarea dietei, urmată de exercițiu fizic, modificarea comportamentului, terapia medicamentoasă și chirurgia. Ceea ce rămâne de bază în tratamentul și în prevenția obezității este restricția calorică, aceasta fiind considerată piatra de temelie în tratamentul obezității. Recomandările standard se referă la un aport caloric cuprins între 1200-1500 de calorii zilnic pentru femei și 1500-1800 de calorii zilnic pentru bărbați. Se recomandă ca grăsimile saturate să fie evitate în favoarea celor nesaturate, păstrându-se un echilibru într-o dietă calorică cu nivel scăzut. Este foarte important și benefic urmărirea unui jurnal în ceea ce privește alimentele consumate și a băuturilor. Complicațiile obezității, așa cum le-am amintit, bolile cardiovasculare, accidentele vasculare, diabetul, hipertensiunea, dislipidemiile, steatoza hepatică, sindrome metabolic, tulburările de somn, artrita, cancerul, depresia, pe care le-am amintit deja, pot fi evitate prin prevenirea apariției obezității, și anume prin reducerea aportului energetic și creșterea consumului energetic. Prin urmare, modificările stilului de viață se referă la dietă prin reducerea consumului de grăsimi saturate,
creșterea consumului de fibre, a consumului de fructe, de fructe și scăderea porțiilor de alimente. Exercițiu fizic de 30 de minute zilnic și în același timp managementul comportamentului, în sensul că automonitorizarea este benefică, stabilirea unor ținte ușor de atins și evitarea și managementul stresului. Și aici aveți câteva tipuri de grăsimi saturate, mononesaturate și polinesaturate, cele care sunt implicate în mod direct în apariția bolilor cardiovasculare. Spuneam că există acizi grași saturați și nesaturați. Se pledează în favoarea celor nesaturați, care s-a dovedit prin studii că au un rol benefic, protector cardiovascular. Ceea ce este foarte important, și anume să știm să citim etichetele ori de câte ori facem cumpărături, să ne uităm nu doar la data expirării, cât și la compoziția alimentelor pe care urmează să le achiziționăm. Să evităm acele alimente care conțin cantități crescute de grăsimi saturate. Ghidurile americane recomandă limitarea acizilor grași, consumului de acizi grași saturați, a consumului de colesterol, evitarea acizilor de tip trans, scăderea aportului de grăsimi solide, de dulciuri și consumul crescut de fructe și legume. În ceea ce privește modificarea stilului de viață, este important să se stabilească de la bun început anumite ținte care pot fi atinse pe timp scurt. Este important să se respecte timpul acordat mișcării, și aici mă refer la plimbarea în weekend sau plimbarea zilnică, includerea unui fruct la fiecare masă și porționarea cantității de alimente zilnice. Automonitorizarea, folosirea unui plan în ceea ce privește consumul de alimente. De asemenea, ori de câte ori ne ducem la cumpărături, este important să nu fim flămânzi și să avem o listă prestabilită de la bun început, deoarece altfel cădem în extremitatea de a cumpăra tot mai mult și de a consuma tot mai mult. De asemenea, în timpul mesei este bine să nu se facă alte activități simultane. De asemenea, există anumite bariere în ceea ce privește o alimentație sănătoasă și aici mă refer la faptul că este nevoie de mai mult timp afectat pentru alimentele sănătoase în ceea ce privește piața, în ceea ce privește modul de pregătire. O altă problemă care se referă la obezitate și la schimbarea stilului de viață este respectarea programului de somn și a odihnei, efectuarea de exerciții zilnice de rutină, practicarea meditației și yoga. Deci acordarea unui timp de relaxare zilnic. Foarte important este suportul social al familiei, al prietenilor și al colegilor. În același timp, este bine de știut faptul că pentru a se atinge țintele propuse, aceste scopuri prestabilite trebuie să fie în primele etape ușor de atins și să se urmărească menținerea lor în timp. În ceea ce privește obiceiurile prost însușite, se referă la consumul de
alimente bogate în grăsimi saturate, congelate, mesele neregulate, porțile mari de mâncare și activitate fizică scăzută. Ceea ce trebuie să facem este să înlocuim mesele, să scădem aportul de alimente, să creștem cantitatea de fructe și legume, scăderea porților de mâncare și, bineînțeles, creșterea activității fizice. Să nu uităm, alimentele proaspete sunt bogate în vitamine și sunt binevenite, la fel ca și cerealele. Achiziția alimentelor proaspete, barierele și beneficiile în ceea ce privește alimentația sănătoasă, și aici ne referim la cost, timp și perioada de viață pentru fiecare persoană în parte, consumul de fructe și legume proaspete, care asigură mineralele, fibrele și vitaminele și scad riscul bolilor cardiovasculare. În afara piramidei alimentare, se mizează tot mai mult pe MyPlate. Este ușor de controlat prin faptul că își propune ca jumătate din porția de mâncare să cuprindă fructe și legume proaspete, un sfert cereale, iar celelalte să conțină celălalt sfert să cuprindă pește, pui sau carne slabă. La baza acestei alimentații stă, de fapt, activitatea fizică care trebuie practicată zilnic. Prin urmare, folosirea acestui tip de alimentație, acestui mod, MyPlate, și a unui plan zilnic, ajută controlul și monitorizarea aportului energetic. Ca urmare a dezvoltării societății, a transportului, a procesului de fabricare și de procesare a alimentelor, toate acestea se reflectă în stilul nostru de viață și ulterior îl putem vedea imprimat în sănătatea noastră. Este foarte important ca comunitățile și cei care sunt în domeniul nutriției să susțină programe de educație a populației care să sensibilizeze și să determine populația în general să facă, să ia niște decizii în ceea ce privește alimentația sănătoasă în prevenirea obezității. Prin urmare, este important să se limiteze aportul energetic din grăsimi, să se crească cantitatea de fructe și vegetale consumate, să se limiteze sau să se scadă cantitatea de dulciuri și, de asemenea, să se urmărească, să se atingă un echilibru în ceea ce privește greutatea optimă. Prin urmare, modificările stilului de viață reprezintă, de fapt, cheia succesului în scăderea ponderală și în prevenirea obezității. Și, în final, la această întrebare aș adăuga faptul că nu este suficient doar să mâncăm mai puțin, ci este important să mâncăm și sănătos, să facem alegerea sănătoasă în ceea ce privește alimentele ce urmează să le consumăm. Prin urmare, depinde de noi, de fiecare în parte, ce decizie urmează să luăm. Și pentru că am avut ocazia de a
prezenta câteva cuvinte legate de obezitate, aș vrea să mulțumesc celor care de la Universitatea din Iowa, unde am urmat cursurile de nutriție în semestrul trecut, colegii de la Fogarty Program, cu care am petrecut 5 luni, și un aspect un instantaneu de la orele de nutriție, unde pe lângă faptul că existau cursuri la activitățile practice, se preparau, se venea cu diferite rețete de mâncăruri adaptate patologiei care era studiată în acea săptămână, și aici puteți vedea material didactic, se gusta, fiecare, cine avea o prezentare trebuia să și prezinte și practic, și doamna profesor Linda Senețlar, cea care a condus cursurile de nutriție. Vă mulțumesc și vă doresc să mâncați sănătos! Mulțumesc.